De ce întoarce el chiar acolo, frate? Eu nu pot să înțeleg. Nu poate, mă. E starletul porno. Exact unde e groapă mai mare, acolo întoarce mașina. Știi expresia? Băi, uite-mă cu pericul ăla, frate. Dacă n-ai fi pericul ăla... Dacă n-ai avea pun să te bagi, nu te-ai băga, frate. Hai, mai fă 3 manevre. Vezi, poate rup ceva la ea. Ia uite-l, mă. Ăsta nu intră la mine. Bine că ai scut, mă, bine că ai scut. Care nu planeta, alea care învâră? Alea care învâră, da, alea spate. Ai și pe spate, prin punte una.